يا اخويا شاب De ce ai refuzat să iei substanța? De ce vrei să distrugi ordinea? Nu știu despre ce ordine vorbești. Eu nu cunosc decât o singură ordine. A lui. Aici eu am rămas să sting lumina. Ce cauți? Am pierdut ceva de preț. Înghițit de ape. Nu mi-amintesc ce. Aici un strop de memorie e aur curat. Avem nevoie de fiecare petic de memorie. Nu din petice de memorie o să reclădești tot ce a dispărut. Nu-i mai chinui pe oameni. Ai ajuns să le smulgi mărturisirile cu pistolul la tâmplă. Terfelești taina mărturisirii. Taina mărturisirii. Ești preot. Sunt preot. Preot. Exact ce ne lipsea. Un preot perorând într-un pustiu de ape. Când eram în liceu, printre caprele jigărite ale tatălui meu, acolo în deșert, vă invidiam. Doamne, cum vă mai invidiam. Biblioteca din Alexandria fusese distrusă, iar voi aveați un templu plin de secrete acolo la Vatican. Toată lumea, omenirea, îl asculta cu sfințenie pe cel care ținea în mâinile lui cheile acestui templu. Ajută-mă să refac biblioteca. Ceea ce faci tu e un fel de magie neagră, cadavre de cărți. Mizeria asta trebuie să înceteze dacă vrei să mai existe un viitor. Viitor? Care viitor? Nu mai există niciun fel de viitor. Nimic n-ai priceput cât ai stat la răcoare.
Avem de-a face cu un prezent continuu. Așa că bine ai venit în noul meu Babilon. Yeah.